Le vedem peste tot pe internet, promovate de vedete sau de influenceri. Diete drastice, șoc, care te ispitesc cu promisiunea unui corp tonifiat și slăbire rapidă. Unele au un nume pe măsură, cum îți sună dieta vârcolacului, iar principiile pe care se bazează sunt îndoielnice, de obicei fără suport științific. Multe dintre aceste diete pot produce într-adevăr rezultate, însă minunea se întâmplă doar cât respecti regulile spartane pe care le impun. Iar dacă este să ne luăm după interdicțiile spectaculoase, nu prea poți să reziști mult timp. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi. Ei bine, când a trecut entuziasmul de început și nu mai suporți să faci foamea sau să mănânci alimente fade, trece și slăbitul. Odată cu el își fac lejer apariția carențele de nutrienți, reducerea masei musculare, oboseala, nervozitatea și dificultăți de concentrare, dar și o relație negativă cu mâncarea. Orice infarfurie pare un dușman care se pune în calea slăbirii tale. Acest mod de a te raporta la hrană poate duce la tulburări alimentare mai serioase și în timp la probleme de sănătate. Numele dietelor nu sunt importante, mai ales că există variații pe aceeași temă, așa că doar îți voi spune cum arată dietele de care e bine să te ferești. Unele reușesc performanța de a bifa chiar mai multe dintre principiile următoare. Carbohidrații sunt inamicul numărul 1. Este adevărat că multe persoane sedentare consumă carbohidrați într-o cantitate mai mare decât ar avea nevoie și de obicei aleg pe cei rafinați ca produse de patiserie, dulci și sărate, prăjituri, biscuiți, pâine albă, fast food. Plus că nu se opresc la 2-3 biscuiți, ci mănâncă tot pachetul dintr-o dată. Totuși, asta nu înseamnă că ar trebui să ne ferim de carbohidrați chiar dacă vrem să slăbim, ci să-i preferăm pe cei complexi, cu fibre, legume, fructe, cereale integrale, năut, fasole. Urmărește și acest clip în care am vorbit despre sursele sănătoase de carbohidrați. Cele 3 grupe de macronutrienți, carbohidrați, grăsimi, proteine, au fiecare rolul lor în organism și e important să-i consumăm într-un raport potrivit nevoilor noastre. Dietele care acuză carbohidrații de complot împotriva slăbitului trec cu vederea contribuția lor pentru sănătate și starea de bine, dar și importanța deficitului caloric într-un astfel de demers. Slăbești foarte mult în foarte puțin timp. O slăbire rapidă într-un timp scurt se poate face printr-un deficit caloric foarte mare, ceea ce nu e o soluție realistă sau care să dureze și nici nu e plăcută. Există această speranță printre cei care vor să scape de kilogramele în plus că vor găsi la un moment dat o scurtătură prin care pot să slăbească foarte mult fără să fie în deficit caloric sau fără să facă vreo schimbare în alimentația lor. Toate dietele extreme pun în lumină diferite combinații sau principii atrăgătoare, unele de la drepturi creative, dar care duc tot la un deficit caloric exagerat sau pur și simplu nu au efect. Slăbirea sănătoasă are loc treptat, adoptând obiceiuri alimentare bune, nu așteptându-te să scapi peste noapte de kilogramele depuse în ani de zile. Dieta cu varză, unde varză poate fi înlocuit cu oricare alt aliment, bineînțeles la întâmplare, ca de exemplu iaurt, ouă, pepene, etc. Această dietă se bazează probabil pe faptul că la un moment dat o să ți se facă greață de alimentul respectiv și vei prefera să stai nemâncat, adică vei fi într-un deficit caloric foarte mare și într-o foame permanentă la fel de mare. Ideea de a reduce exagerat categoriile de alimente care pot fi consumate, culminând cu scoaterea din dieta unor grupe întregi de produse, produce, pe lângă foame, și multă frustrare, mai ales dacă toate preferatele tale sunt pe lista alimentelor interzise. Detoxul le rezolvă pe toate. Indiferent de ce boală ai avea sau de câte kilograme vrei să scapi, detoxurile par a fi soluția. Detoxifierea cu sucuri, cu ceaiuri, cu pastile sau prafuri scumpe. Lăudate ca fiind soluții rapide de slăbit, cu rezultate excelente, produsele pentru detoxifiere nu fac decât să reducă drastic numărul de calorii consumate zilnic, înlocuind de obicei mesele cu lichide de tot felul. Dacă apare, slăbirea durează cam cât cura de detox. Când revii la vechile obiceiuri alimentare și la consumul caloric anterior, efectele dispar. Doar fructe și legume. Iei niște grupe de alimente nutritive și le izolezi din dorința de a crea o dietă perfectă, naturală.
Doar că legumele și fructele, oricât sunt ele de sănătoase, nu sunt suficiente pentru mese echilibrate, deoarece au în general un conținut foarte redus de proteine și grăsimi, grupe de macronutrienți cu rol esențial în organism, care contribuie inclusiv la sațietate. Dacă mănânci doar salate de legume, ți se va face foame rapid, iar consumul unei cantități foarte mari de fibre, mai ales dacă nu ești obișnuit cu ele, îți va supăra aparatul tău digestiv. Dieta vârcolacului pe care o menționam la început chiar există și nu e ceva nou. Nu știu dacă a fost creată pentru a promova vreun film sau cineva a pierdut un pariu, dar sperăm că mâncatul în funcție de fazele lunii nu se află pe lista ta de priorități. Râdem, dar hai să spun și ce dietă funcționează. Cele mai multe șanse de reușită le are un plan alimentar personalizat de slăbit, cu un deficit caloric moderat și bazat pe alimente nutritive, dar care include și o proporție mică de alimente preferate, chiar dacă mai puțin hrănitoare. Să înțelegi ce e bine să mănânci și de ce, în funcție de obiectivele tale, de sănătate și de stilul de viață, te va ajuta nu doar să slăbești, ci și să te menții mai ușor. Dacă nu mai vrei să faci foamea sau să urmezi diete absurde ca să slăbești, te aștept la centrul Superfit sau online ca să scazi în greutate în mod sănătos și să înveți cum să fii în formă pe termen lung. Până atunci, dă-mi un like și nu uita să te abonezi!